Salut tuturor, sunt Tommy și sunt un content creator, fac content pentru adulți, în special pe acest site. Probabil nu ați mai auzit de mine pentru că fac content în limba italiană, țară în care anul trecut am fost al doilea canal cel mai vizionat din Italia pe acest site și am apărut chiar pe o revistă numită Diva e Donna, care este una dintre cele mai citite reviste din Italia. Fac acest job de aproximativ 3 ani. Primul an era doar un hobby pentru că eram angajat la o firmă de transport, deci munceam, făceam sport și asta era doar un hobby. După a devenit o adevărată muncă, mi-am deschis firmă, m-am mutat în Tenerife și am decis să dedic tot timpul meu la acest job. În clipul de azi vreau să vă arăt câți bani se fac din jobul meu. În urmă cu un an jumate, poate chiar 2 ani, am mai făcut un clip de genul în care arătam câți bani fac cu acest site. Însă, în clipul de azi, vreau să vă arăt câți bani fac cu toate site-urile pe care monetizez clipurile mele. Site-uri pe care câștig după vizualizări gratuite, după abonamente, după vânzări de clipuri. Așa că hai să luăm laptopul și să vă arăt numere, cifre, să vedeți cât am câștigat efectiv. Haideți! Bun, haideți să începem cu începutul. Site-ul cu care am început, site-ul care ne-a făcut cunoscuți pe mine și pe partenera mea. Ei bine, Pornhub. Hai să vedem. Contul principal de pe Pornhub, pentru că am două, cel principal, are 33 de milioane de vizualizări care au generat 25.400 de dolari. Cam slăbut, zic eu, față de platforme ca YouTube sau ca altele, dar totuși este din vina mea, pentru că la început postam 2-3 clipuri pe săptămână, și în ultimul an jumate, am postat 3-4 clipuri pe an. Deci nu pot să mă plâng. Pe Pornhub mai am un canal în care promovez clipurile care le postez pe OnlyFans. Adică pun clipuri de 1 minut, de 2 minute maxim. Din păcate acest profil nu mai este monetizat pentru că Pornhub a făcut un update și videoclipurile sub 7 minute nu mai sunt monetizate. Deci nu mai este monetizat de luna trecută. Dar oricum vreau să vă arăt câți bani am făcut. 3.600.000 de vizualizări mi-au generat 2.258 de dolari. Cam atâția bani am făcut cu Pornhub, cu site-ul Pornhub. Dar vreau să spun că acest site nu doar mi-a adus bani, mulțumit acestui site m-am făcut cunoscut, am făcut ceva bani, dar scopul principal a fost să promovez site-urile pay-per-view. Și chiar a funcționat. Hai să trecem mai departe. Cu două profile de Pornhub am făcut 27.660 de dolari, 27 cenți. Xvideo. Acest site am început să folosesc de doar 2 luni de zile. Xvideo, spre diferențe Pornhub, vă dă posibilitatea să vă monetizați clipurile în mai multe feluri. Aceste feluri fiind vânzare directă, abonament red, abonament la fanbase-ul vostru și clasica metodă de a vă pune reclamă pe clipuri, adică clipuri gratuite și atât. În 2 luni de Xvideo am făcut 1.319 dolari, 72 de cenți, care se împart în felul următor. Câștiguri de la vizualizările de la clipurile gratuite, 446,95. Din abonamentul red am făcut 318 dolari, 88. Din abonamentul meu, fanbase-ul meu, am făcut 102,88 de dolari. Iar din vânzări directe, adică userul deblochează doar clipul care vrea să vadă, 451 de dolari, 01 cenți. Fansly este un site identic ca OnlyFans, doar că funcționează mult mai bine, pe care m-am înscris în octombrie 2023, deci în urmă cu câteva luni. Pe acest site am câștigat suma de 2.625 de dolari, 92 net, partea mea, pentru că la fel ca OnlyFans, Fansly oprește 20% în câștigul tău. Acești bani sunt compuși în felul următor. De la subscriber, de la abonamente, 1.467 de dolari, 04 cenți. Din bacșiș, tips, 289,68. Media, aici se referă la mesaje pay-per-view sau la media pe wallet care au fost deblocate, adică din vânzări de clipuri sau de poze sau din vânzări. 865,20.
Și mai avem 4 dolari din Media Sets, apar nu am ce este. OnlyFans. Aici am 3 profile, 2 gratuite și unul pay. Să începem cu primul profil gratuit. Primul profil gratuit am făcut 188 de dolari,40 de cenți, care se împart așa. 16 dolari tips, 76 de dolari post, adică au deblocat niște post pe wallet sau mi-au lăsat tips sub posturi ca să le trimit clipul gratuit. Mesaje pay-per-view, 96 de dolari și 40 de cenți. Pentru un total de 188,40. Profilul numărul 2, 621 de dolari,56 de cenți, care se împart în felul următor. 38 de dolari și 36 de cenți din tips. Post, 237 de dolari,73 de cenți. Mesaje pay-per-view, 345,47. Bun. Hai să vă arăt profilul principal, cel cu care am făcut cei mai mulți bani. Vreau să spun că OnlyFans mi l-am deschis câteva luni după Pornhub și primul an nu prea iau în considerare pentru că foloseam mai mult Pornhub decât OnlyFans. Profilul principal OnlyFans, Tommy E. Annica, am câștigat suma de 114.608 dolari. 114.608 dolari,35 de cenți. O sumă destul de ok. Suma este compusă în felul următor. 75.407,89 de dolari din abonamente. Avem 8.718 dolari,49 de cenți din tips. Post avem 0 pentru că pe un profil paid nu poți să pui posturi care să fie deblocate pe OnlyFans, pe Fancy Pots. Deci avem 0. Mesaje pay-per-view. Avem 30.481 de dolari,97 de cenți. Ei bine, ăștia sunt banii care i-am câștigat din OnlyFans Paid. Hai să calculăm acum cât am câștigat în total cu toate site-urile. Pornhub, 2 profile, 27.660 de dolari,27 de cenți. Xvideo, 1.319 dolari,72 de cenți. Fansly, 2.625 de dolari,92 de cenți. OnlyFans, 2 profile free, am făcut 809 dolari,96 de cenți. OnlyFans, am făcut 114.608,35 dolari. În total, cu toate site-urile acestea, am făcut 147.024 de dolari,22 de cenți. Mai am câteva site-uri pe care câștig niște bani, dar sunt sume destul de mici, 50, 60, 70 de dolari pe lună. Intrări pasive, dar am decis să nu le pun acest clip. În schimb, am mai câștigat pe PayPal. Am câștigat undeva la 5.000-6.000 de euro. Nu am screen-uri să vă arăt pentru că am schimbat vreo 3-4 conturi. Mai câștig pe Paxum. Am făcut și acolo 2-3.000 de dolari. Nici de acolo nu am screen-uri. Și am mai avut 2 sponsori. Nu pot să vă spun cât m-au plătit, dar 2 sponsori, 2 clipuri, undeva la 1.000 de dolari. Acesta a fost clipul de azi. Aceștia sunt banii care am făcut. Te rog să lași în comentarii ce părere ai despre jobul meu, despre banii care am făcut, tot ce vrei tu. Dacă mă jignești, mă doare în pulă. Eu am fost Tommy, te salut!